Salutare și bine v-am venit cu un nou episod. Astăzi am venit pentru că Barley este un personaj foarte bun și tot te vreau cu el, așa că am zis că hai, de ce să nu joc și eu cu Barley? Așa că am zis că o să mă uit. Nu are nici de ce să stau. Și am zis că hai să fac un filmuleț, așa că hai să începem episodul și să nu uitați să rupeți butonul de like și subscribe. Să dau un pic pentru că nu se aude. Este prea tare dat sunetul, așa că am zis că să-l dau încet. Dar vă întrebați de ce vorbesc așa de ce pentru că sunt răgușit. Ups. Am pus cresc. No. Așa nu este bun. O să vă arăt la urmă și filmulețul pe care l-am văzut. Deci că nu știu dacă o să vă pot arăta. Dar o să vă arăt în episodul anterior. Acum, până când vreau să mă joc, nu pot, Doamne, să pot între. Da, puteți să vă rog. Doamne, e bun Barley. E bun dacă nu. Poc. Dacă l-am pe Dynamite, da. E bun. Nu pot. Și eu putut să-i fac, Doamne. Nu. Nu pot să cred. Da, am pus un pic pauză pentru că m-a întrebat mama ce trebuia să ne ducem până la magazin, așa că am pus pauză și m-am reîntors. Deja am renunțat pentru că era prea greu să joci cu Barley și l-am luat pe Rico. Nu m-am gândit la asta. Că e așa rău, nu-i bun deloc. Pierd. Greu, foarte greu. Da, nu știu, de dânsul eu mă duc de acolo. Ia, du-te. Nu. Cu cine joc? Nu, tu poți cred. Oh my god! Care erau șansele? Nu poți. Care erau șansele să câștig? Buta și bun. Nu. Uite și mi pune pe mine și personajul. Da, hai că personaj slab. Înainte nu mai jucat deloc, soția mea e cam bun. Mie îmi place mult de Serge, este un personaj foarte bun. Pentru mine, pentru voi nu știu. Scrieți-vă în comentarii care este personajul vostru preferat. A meu este, de exemplu, Surge. Cred, nu știu. Glumesc, Byron. Cred că știți voi deja. Trebuie să câștigăm. Nu, ce faci? Nu. Sejor? Și nu s-a mai pus. Nu pot să. Dacă pierd acum. Nu. Am pierdut atâtea trofii. Și acum. Da, s-a omorât singurul. Da, mergi, nu? Am întrebat câte trofei am pierdut azi. 14 trofei, gata. Nu pot să cred, sau poate mai mult, 14, 15, 16.
Dar am pierdut proiect. Dați voi videoclipul înapoi și uitați-vă câte trofei am pierdut. Nu, cred. Nu, câte trofei am putut să pierd. Hai, bun. Du-te, mă. Gata, am pus asta cu ribă. Scrieți voi în comentarii dacă sunt bun la această hartă. Eu cred că nu. Pentru că mi-au element la pe personaje. Du-te, mă, încolo. Șai, mă. Cum să nu poți omor? Nu cred că e mort. S-a făcut acolo. Ești de mirat. What? Nu pot. Foame, am câștigat. Nu spune voi așa, bă. După atâta ghiniruni. Ce asta de ce? 5. Dacă știți, 32 de minute vă vorbesc. No. 32 de... Vă imaginați? No. Nu pot să cred. Nu pot să cred pentru atâtea minute. Nu. Chiar mă șmiră. Tare m-a jucat. Nu. Posibilități mici de a câștiga. What? Voi... Da... Hopa. Gata. Acum să iască. Nu pot să cred. Care erau șansele? Na. De bătut bord. În care am luat eu damage. Nu, și vorbești, nu, și... Trebuie să... Na, te duci! Știu, tu? Da. Cred că o să fac un videoclip după ce se adaugă Brawl Pass, așa că așteptăm. Dacă vă mai vreți ce de genul, să-ți butonul de like, pa.